Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Firite al adevărului, care pretutindenea ești și toate le împlinești, mistere al bunătăților și dătătorule de viață, vino și te așează într-o noi. Sfinte-vă de moarte îndrătește noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tale, Sfinte-vă de moarte îndrătește noi. Mările Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe Sfântă Treime, îndură-te spre noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău noastră, cea de toate zilele. Dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă păcatele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Așa este împărăția și puterea și mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prin stropirea cu apă sfințită în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit. Amin. Se binecuvintează, se sfințește acest gust al marelui Corneliu Coposu cu harul Sfântului Spirit, prin stropirea cu această apă sfințită în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Amin. Se binecuvintează și se sfințește acest bust al marelui om de stat Corneliu Coposu cu harul Sfântului Spirit, prin stropirea cu această apă sfințită în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Amin. Mântuiește, Doamne, poporul Tău, acum și totdeauna și în vecii vecilor. Amin. Una curată și prea nevinovată, miluiește-ne, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne, Ție, auzi-ne și te îndură spre noi. Doamne, îndură-te spre noi. Doamne, îndură-te spre noi. Doamne, îndură-te spre pentru sufletul adormitului sirv al lui Dumnezeu Cornel și pentru ca să-i se ierte lui toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Pentru noi oameni și pentru a noastră mântuire, patimile cele înfricoșătoare și crucea păcătoare de viață și îngroparea cea de bunăvoie, cu trupul bineavoit ale suferii, Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale și ale tuturor sfinților, se îndure să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor.